Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, sunteți din nou în studioul la Informația TV, de unde realizatorul acestei emisiuni, Constantin Demian, vă va prezenta ultimele evenimente petrecute în sportul sădmărean și nu numai. Și, pe urmă, așa cum v-am obișnuit în a doua parte a emisiunii, vom sta de vorbă cu invitații sau invitatul pe care l-am în studio. Pentru început, vom parcurge împreună câteva din cele mai importante, pe care le-am considerat noi, informații sau evenimente sportive petrecute la Satu Mare sau în altă parte cu participare sădmăreană. Vom începe cu fotbalul, subiect la modă, la ordinea zilei, subiect sigur care, mă rog, suscită un interes deosebit. Vom vorbi despre Olimpia, pentru că Olimpia a jucat în ultima etapă a campionatului Ligii a doua la fotbal, etapa 21, în deplasare la Pitești, acolo a întâlnit, unde a întâlnit pe CSM Mioveni. Partida s-a disputat pe un stadion cu un nume celebru, numele lui fost mare fotbalist român, poate generația și generația mai tânără trebuie să știe, pe stadionul Nicolae Dobrin. Așa, din păcate, numele sau marea, mă rog, vedetă care a fost Dobrin nu le-a purtat noroc sădmărenilor care au părăsit terenul învinși la Mioveni, scor 2-0, două goluri primite în fiecare repriză, unul în final de repriza întâi, celălalt pe la mijlocul reprizei a doua. Echipa noastră s-a dus cu dorința fermă de a se întoarce acasă cu 3 puncte, un punct, n-a reușit, a fost un joc mai puțin reușit din câte ne-au relatat și antrenorii cei care au fost la fața locului. În urma acestui eșec, Olimpia cadă pe locul 5, sau coboară de 3-2 locuri în clasament, de pe 3 pe 5, dar păstrează în continuare șanse de a se califica în play-off. Șansele sunt 2 din 3, dacă am stat să calculăm la modul acesta, în sensul că în ultima etapă a sezonului regulat, Olimpia întâlnește sâmbătă de la ora 11 pe Gloria Bistrița. Un meci care pe care, pentru că bistrițenii au cu 2 puncte mai puțin decât Olimpia, dacă bat la Satu Mare, merg ei în play-off, dacă noi scoatem un egal sau câștigăm, mergem noi în play-off. Adică într-o parte a sezonului lipsită de griji, parte în care se califică primele 6 echipe, iar, ipotetic, dacă ne calificăm, ar trebui să avem, să fie o parte de sezon liniștită. Asta pentru că, trebuie să precizez asta, chiar dacă se califică Olimpia în acest play-off, cum nu și-a depus dosarul de licențiere, iar dacă prin, știu eu, într-un noroc fantastic sau să nu folosesc alte cuvinte, echipa noastră ar termina pe un loc de promovare, n-ar putea promova, pentru că, la Satu Mare lipsesc condițiile desfășurării activității unei echipe de Liga 1. Dar haideți să trecem peste asta, să vă prezint rezultatele etapei. Universitatea Craiova, Metalul Reșița 0-3. După cum știți, Universitatea a fost exclusă din campionat. Gloria Bistrița, Asia, Târgu Mureș 2-1. FC Bihor, Minorul Mătru 2-1. UTA, FC Olt 2-3. CS Mioveni, Olimpia 2-0. CSM Râmnicu Vâlcea, CSU Craiova 0-1. În clasament pe primul loc CSU Craiova 46 de puncte. Pe locul 2 CSM Vâlcea 35 de puncte. 3. Metalul Reșița 34, 4. FC Olt 33, 5. FC Olimpia 33, 6. Asia 31, 7. Gloria Bistrița 31. Etapa viitoare, cum am spus, Olimpia întâlnește pe propriul teren pe Gloria Bistrița. Pentru basket, derbalistele de la Clubul Sportiv Municipal Satu Mare, meciul de aseară a fost ultimul din cadrul ediției de campionat 2013-2014. Basketbalistele sădmărenci au întâlnit în play-off, în ultimul meci, pentru că n-am câștigat, așa, pe CSU Alba Iulia. Partida s-a încheiat cu victoria echipei oaspete, 86-50, după ce și primul meci a fost câștigat la diferență mare de echipa din Alba Iulia. Pe acesta, sădmărencile termină sezonul pe locul 7 în Liga 1, în Liga Națională de Basket. Un loc, sigur, dacă îmi permit și îmi permit să dau o părere, să spun o părere, sub așteptări, având în vedere că până acum, în ultimele 3-4 sezoane, am fost obișnuiți ca basketul sădmărean să termine pe podium în Liga Națională. După fotbal și basket, o știre din judo, un sport care aduce nenumărate, nu multe medalii în palmaresul
sportivilor și a județului Satu, județului Satu Mare. Astfel, la Oneș a avut loc sâmbătă și duminică etapa finală a campionatului național de cadeți sub 16 ani, acolo unde au fost și prezenți și doi sportivi de la CS Unio. Unul, de fapt una, Mercedes Țerlau, a reușit să câștige medalia de argint la categoria 57 de kilograme, devenind astfel vicecampioană a României. Sportiva de la CS Unio este antrenată, probabil că asta nu e o noutate pentru nimeni, de un tehnician modest, dar care aduce, pregătește sportivi care campioni, este vorba de Terei Mihali. Tot argint ne-a dus la sfârșit de săptămână și atletismul. Este vorba de o medalie de argint câștigată de Darius Pintea, care a participat la campionatul național de sală la atletism pentru copii în competiție desfășurată la București. Elev la liceu cu program de sport Satu Mare, antrenat de Horea Macarie, Darius Pintea a câștigat medalia de argint la săritura cu prăjina. O probă care, nu știu dacă în Satu Mare are o tradiție, dar iacătă, avem și săritori cu prăjina. E bine. Tot la aceste categorie, dar la triatlon, Cătălin Mărneanu s-a casat pe locul 5 la proba această combinată, 60 metri lungime și 800 de metri. Atletul este originar din Carei și este antrenat de profesorul Ionel Mărneanu. Revenim la fotbal, stimați telespectatori, și vom parcurge rezultatele ultimei etape din Liga a 4-a la fotbal. O etapă care a adus o schimbare de lider în prima serie, în seria. Asta pentru că echipa din Micul a fost învinsă oarecum surprinzător pe propriul teren de Recolta Doroț, o echipă care nu are pretenții de promovare, dar iată, Micul a luat bătaie pe propriul teren, a cedat șefia clasamentului echipei din Orașul Nou. Iată rezultatele. Victoria Apa, Unirea Păulești, 4-0. Someșul Odoreu, Talna Orașul Nou, 0-4. ASE Livada, Voința Babța, 4-0. Olimpia 2, Satu Mare, Sportul Botiz, 3-2. Voința Doba, Prietenia Crucișor, un rezultat, o diferență mare de scor, 13-0. Dacia Medie, Someșul Cărășeu, 3-0. Turul Miculta, Recolta Doroț 0-3 și Voința Lazuri, Energia Negrești 1-2. Pe primul loc, Talna Orașul Nou, 55 de puncte, 2 Turul Miculta, 53, 3 Victoria Apa, 52. Pe locul 4, la o distanță mare de puncte, 10 Recolta Doroț, 42 de puncte. Seria B. Viitor Veteș Unirea Urziceni, Cnehu Urziceni, scuzați-mă, 3-0, Stăruința Berbeni, Foien 1-1, Victoria Petrești, Avântul Cămin, Schwab în Cămin 1-2, Fortuna Căpleni, Moftinu Mic 0-3, probabil, nu s-a prezentat echipa ospetă, 3-0, deci nu 0-3, Sanislău, Unirea Tășnat 0-1, Moftinu Mare, Lucia Frodecipal 0-0, Samagoș Iumești, Someșoar 0-5 și Real Andrid, Unirea Pișcolt 1-1. Pe primul loc, la egalitate de puncte, 3 echipe. Someșul Var, Schwab în Cămin, Viitorul Veteș, toate cu câte 52 de puncte, dar despărțite de gol la veraj. În Liga 5 s-au disputat meciurile etapei 14-a. Nu vom parcurge toate rezultatele, ne va lua prea mult timp și nu vom putea discuta în felul acesta cu invitatul pe care l-avem în studio. În cele două serii conduc așa, seria echipa din Santău, 36 puncte, în seria pe locul 2, Beltiuc, 34, 3, Domănești, 33. În seria B, pe primul loc, se află echipa Înfrățirea Mădărească cu 31 de puncte, urmată de Ogocea Porumbești, 31 și de echipa Arsenal Vetiș cu 27 de puncte. Ne-am încheiat aici parcursul știrilor. Continuăm cu câteva informații, câteva știri în care au fost implicați sportivii liceului cu program de sport din Satu Mare. Am lăsat la urmă aceste informații pentru că echipele de la discipline sportive care intră în componența liceului cu program sportiv, mă refer la disciplinele sportive, au nenumărate competiții la sfârșit de săptămână, unele dintre ele încăiate sau soldate cu succes pentru sportivii acestei unități de învățământ și sportive în același timp din Satu Mare.
Este și motivul pentru care le-am lăsat la sfârșit și nici nu vreau să le prezint, este pentru că îl am alături de mine, invitat în studio, pe domnul profesor Ionel Păcurariu, director al acestei unități, un personaj cunoscut în lumea și învățământului și a sportului simultan, pot să spun, care a mai fost în studiourile noastre. Domnule Păcurariu, bun venit în studiourile noastre, vă dau cuvântul. Bine v-am regăsit și vă mulțumesc pentru invitație, că îmi dați posibilitatea să ne prezentăm valorile și rezultatele, zicem noi, foarte bune obținute de elevii liceului nostru. Chiar în weekendul care a trecut, un weekend foarte bogat în competiții, două competiții de nivel zonal și semifinal, la basket și la vole, două ramuri sportive care în ultimii ani au început să aducă rezultate foarte bune în Am organizat în Satul Mare etapa de zonă, unde au participat câștigătoarele județelor din județul Maramureș, Bihor, Oradea, județe care au tradiție în volei și, spre bucuria noastră, fetele au confirmat, ele sunt campioanele de anul trecut în cadrul Olimpiadei Naționale Sportului Școlar la nivel de liceu fete. Au câștigat toate cele trei meciuri cu 2-0, deci ne pierzând niciun set. Iar la sfârșitul acestei săptămâni se vor deplasa la Craiova, unde se va desfășura finala campionatului național, Olimpiada Națională a Sportului Școlar, de unde sperăm că vom veni cel puțin cu medalia, dacă nu, să confirmăm, reedităm succesul. Ne bucurăm că trei din componentele echipei, care sunt și eleve, pot să spunem că toată echipa toate elevi, fetele din echipa de volei sunt eleve la liceu cu program sportiv. Voiam să vă întreb asta, dar ați precizat, mi-ați luat înainte. Sunt eleve la liceu cu program sportiv. Ne bucură faptul că au o vârstă fragedă pentru una alta performanță. Sunt în clasele a 9-a și a 10-a, marea majoritate, și au confirmat, de altfel cum știu și sădmărenii, aceste fete sunt legitimate cu dublă estimare și la Clubul Sportiv Municipal, unde săptămâna trecută s-au întors de la turneul de play-off, reușind să se claseze pe locul 2, obținând drept de participare la barajul de promovare în primul eșalon al țării la senioare. Da, domnule profesor, și da, mă iertați că vă întrerup, am avut două dintre aceste eleve ale dumneavoastră și componente ale echipei Clubului Sportiv Municipal și ale PSE imitate în studioul nostru, Denisa Mocar și Alexandra Mișca, da, sunt ambele eleve la dumneavoastră și clasa. Aici asta vreau să precizez, am domnul mi-a spus că sunt primele în clasă, se învață foarte bine. Să știți că în sportul de înaltă performanță, rezultate de excepție obțin cei care și învață. Deci calitățile fizice te ajută până la un anumit nivel, dar de la un anumit nivel echilibru trebuie să fie între partea mentală, să zicem, și partea de pregătire fizică. În vedere că foarte multe discipline sunt, da, mult tacticizate. Trebuie și sigur un grad, da, de inteligență. Mai ales volei este un sport foarte tacticizat, nefiind contact cu adversarul, angajamentul fizic este mai mic, puțin, zicem noi, fizic în sensul contactului, dar direct cu adversarul, nu ca și efort fizic. Dar atunci tactica de echipă are un rol foarte mare în volei. De asemenea, deși noi le urăm succes fetelor noastre care vor participa la finala pe țară în cadrul Olimpiadei Naționale a Sportului Școlar. De asemenea, tot un eveniment deosebit, premieră, zicem noi, după mulți ani, munca în sportul de performanță nu se vede după un an, doi. Am încercat din 2006, de când am venit din nou la conducerea celui cu program sportiv, să insuflu această dorință, acest microb de înaltă performanță, bineînțeles, fără un sprijin material, numai din logistică, nu se poate. Mă refer la secția de basket băieți, care știm că în urmă cu 10, 15, 20 de ani, secția de basket băieți ne aducea foarte multe rezultate și foarte multe satisfacții. Am reușit, după ani buni, să zicem, echipa de basket a LPS-ului băieți, pregătită de profesor Armaziu, să ne calificăm la un turneu final. Deci suntem calificați în primele 8 echipe la nivel de juniori 13. Am organizat la sfârșitul săptămânii turneul semifinal, unde au participat 6 echipe, sunt două serii de câte 6 semifinale, reușind la sfârșitul turneului să ne clasăm pe locul 4, la egalitate cu locul 3 și avem posibilitatea de a participa. Acest loc 4 în serie. O performanță? Sau? Este o performanță. Este din 6,
Deci am obținut dreptul de participare la turneul final. Deci acest loc 3-4 în serie ne clasează la ora actuală pe un loc 6-8 în țară. Deci ceea ce este un lucru mare, însuși faptul că participăm la un turneu final de basketball după ani buni în satul mare, este deja o performanță. Să ajungi, mai ales că această competiție a început de la nivel de grupe. În jur de 46 de echipe au participat în prima etapă, a fost faza întâia, faza a doua, faza semifinală și faza finală. Sperăm că vom face un lucru frumos, un rezultat bun la finală. De asemenea, tot dacă suntem la nivel de performanță, și fetele de la basket, putem spune că echipa de basket a CSM-ului are în componență cam 8 jucătoare provenite sau actuale componente a echipei de junioare LPS Satu Mare. Putem să spunem că la basket feminin, și nu este sigur, CSM-ul, seniorile, are în primele 5 echipă de, apropo de rezultate. Da, rezultatul este mai modest decât în anii trecuți, dar s-a schimbat un pic managementul, s-a trecut pe partea să sprijinim sătmăre elevele noastre, să nu ne plece fetele basketbalistele pe care le pregătim noi, din contră să le aducem. Și s-a reușit să se aducă două din jucătoarele de basket care la nivel de juniori și seniori au confirmat, e vorba de Oros Andreea și Elinca Tarța. Ele sunt titulare, sunt singurele românce titulare la o echipă de divizia A, care sunt titulare din primul minut până în ultimul minut. Restul, știți, la nivel de basket feminin, prima ligă, se joacă mai mult cu americanci, cu jucătoare de culoare, majoritatea din Iugoslavia, din Croația, din... Dar sperăm că cele patru junioare care vor participa în luna iunie la turneu final s-au calificat, tot după câțiva ani buni, am revenit din nou în fruntea basketului, în elita basketului juvenil din România, echipa de fete U17, pregătită de profesoara Adriana Pricop, s-a calificat de asemenea la turneul final. Acolo turneul este din 6, deci oricum suntem pornind de pe locul 6, primele 6 din țară. Și fetele astea probabil că vor confirma la ce categorie de vârstă? La 17, U17. Astea sunt deja eleve și fetele care au jucat sau sunt componentele ale clubului sportiv. Da, toate sunt componente ale clubului sportiv. Sunt cu dublă legitimare. Și managementul atât a primarului cât și a comitetului director este de a sprijini sădmărencele în echipele noastre de seniori, să încercăm pe cât posibil. Bineînțeles că dacă vrei să fii în primele 3 la basket senioare, numai cu sădmărence nu poți, că te bați cu... Aseară cine a fost la meci, la un moment dat, în teren la Alba Iulia, erau 4 americance, sau 4 străine, nu americance. Da, știu acest lucru. Noi ne-am avut invitat în studio pe domnul Eleș, Peter Eleș, antrenorul, și ne explica rațiunea pentru care se folosesc sau... Cine are, cu cât ai mai multe americani, cu atât șansele mai mari de a urca pe ierarhie. Problema e că... La noi s-a neglijat mulți ani, dar aici mă bucur și asta vreau să punctez aspectul acesta al creșterii elementelor sau sportivelor autohtone în detrimentul importării. Acum văd că la Satul Mare avem câteva fete care sunt în lotul lărgit al CSM-ului, să sperăm că îl face și în lotul de bază, în lotul de 12. 12, Sunt 7 sădmărence. Foste și actuale juniore. Un lucru foarte bun, spunem noi. Deci gândiți-vă că din 12, 7 sunt localnice. Dar să mai reamintesc așa scurt în revistă și celelalte ramuri sportive, anul 2014 a început foarte bine pentru liceul sportiv ca performanță, cum am spus, basketul feminin, basketul masculin sunt la nivel de finală, s-au calificat la finală, fetele de la vole de asemenea sunt în top, atletismul. Am să vă întreb, citit știrea aceea cu puști care a luat argintul. Nu numai, atletismul a început cu competițiile de sală, cu aruncările lungi și urmează acum campionatul național de afară. Până la ora actuală, la competițiile de sală, am obținut un număr de 7 medalii, de care una de aur prin Fischer, Mark Fischer. La aruncarea greutății, și 2 de argint și 4 de bronz. Deci zicem, este un parmales bun pentru început de an. Deci la sală avem 7 medalii deja la atletism. Așteptăm naționalele din vară, unde să confirme.
De asemenea, secția de șah urmează la mijlocul lunii aprilie să participe la campionatele naționale, unde ne-a obișnuit profesorul Cătălin Ardelean, care este și antrenorul lotului național de șah, de, atât de junior cât de juniore. Anul trecut a participat cu ambele loturi la campionate europene și mondiale, iar în componența echipei reprezentative se regăsesc și șahiști de la LPS, legitimați la LPS, și din acest an și șahiste. Deci, știam de băieți, managementul domnului profesor este un management foarte bun. El, ocupându-se de componenții lotului, atât de fete cât și de băieți la nivel de junior, la nivel național, acceptă să le pregătească, să se pregătească, dar cu dublă legitimare și la LPS. E un lucru bun. Da, normal, sportiv, este angajatul liceului cu program sportiv. A confirmat și sperăm că și în continuare are tot sprijinul nostru. De asemenea, așteptăm acum să vedem o reașezare a catedrei, a secției de fotbal. Știți, colaborarea pe care avem... Lăsați-mă și pe mine să mai scot câte o cuvânt, că eu știu, ați mai fost la noi în emisiune și... Da. Bun, atunci până mă întrebați, scurt, să aștept sătmărenii, urmează părinții sătmăreni să-și dea copiii la liceu cu program sportiv. În luna mai urmează admiteri. Noi, intrarea la noi în ciclurile gimnaziale liceale se face cu admitere. Sunt niște probe specifice, baremuri puse de către minister. Ne organizăm admitere pentru clasa 5-a, pentru ramurile sportive, fotbal, atletism și basket. Iar ca în premieră din acest an am planificat, am proiectat, așa se numește, în planul de școlarizare, și câteva locuri pentru volei, în ideea de a începe să coptăm viitoarele volebaliste încă din ciclu gimnazial. Deci în premieră vom avea și grupă, încercăm să facem și o grupă de volei la gimnaziu. De asemenea, la liceu avem aceste fete la volei, că avem acea grupă, clasă, mozaic, unde nu trebuie să fie legitimat sau la clubul sportiv școlar, la liceu cu program sportiv. Ei pot să fie legitimați la CSM, la alte structuri sportive, în parteneriat, bineînțeles, cu LPS-ul, și noi le asigurăm școlarizarea sportivă, fiindcă programa școlară la liceu cu program sportiv, mai ales cea de liceu, avantajează foarte mult sportivii care, într-adevăr, sunt de înaltă performanță. Orele de pregătire sportivă de specialitate sunt în cadrul programului de școală, între 8 și 14. Mi-ați pomenit, sau dacă ați pomenit, mi-a scăpat, sau puțin tangențial, sau tangențial, handbalul. Este da, handbalul acum trece, handbalul trece printr-o perioadă, așa, la nivel de LPS vorbesc, dar și în calitate de membru în comitetul director și onorific, se spune, că răspunde secția de handbal și în cadrul CSM-ului senior, e o perioadă de formare. Așa cum la basket s-a început încă de anul trecut, din toamna acestui an și echipa de handbal am încercat să introducem, să promovăm foștii juniori sau actualii juniori de la LPS. Și acolo mă bucur că din cei 15-16 legitimați la CSM masculin handbal, 7 sunt foști și actuali. Și o echipă de handbal, știți cum e, mai ales la handbal, maturitatea ajunge acolo pe la 24-25 de ani. Sunt titulari, 3 sunt chiar titulari, foști elevi ai LPS-ului, spun cu portarul Podină, cu Jules Cristian, care dă aproape și, cred că e golgeterul echipei, da. Dar maturizarea în handbal se face un pic mai la băieți, da, mai târziu. Dar noi am încercat prin acești juniori să promovăm juniorii și să închegăm o echipă ca în următorii 2-3 ani, în funcție și de buget, să ajungem din nou în elită. Tot așa, ca o noutate să vă spun, am luat legătura cu Federația, sper că va ține cont de... Noi ne-am oferit să organizăm un turneu semifinal de junior 1 de handbal, în ideea de a vedea din cele 8 echipe, 4 care sunt în primele pe țară, să putem să încercăm să-i contactăm, să-i promovăm la echipa mare. Deci va veni Constanța, va veni Minaurul sau Extremul, 4 echipe, vrem să facem aici turneu semifinal de junior 1. Domnule profesor, aici am ceva așa de adăugat, da, în afara ceea ce s-a spus sau în afara programului legat de ceea ce a spus dumneavoastră de liceu cu programul de sport, handbalul, așa am
M-am întâlnit ieri cu o informație venită din sport, din handbalul, din echipa națională, surprinzător, cred că știți și dumneavoastră, ați practicat handbalul la nivel de performanță, iată, au ajuns să ne bată finlandezii. Ar trebui oarecum regândit, știu, o strategie. Nu ăsta e subiectul acestei emisiuni, așa, doar în trei cuvinte, dacă spuneți. Eu m-am exprimat și în alte, ne bat finlandezii la handbal. Știți ce a fost rezultatul de sâmbătă la nivel de națională? Că ne-a bătut Finlanda, deci ne-a eliminat Finlanda. Ne-a eliminat, de la calificări, nu de la campionat. Păi tocmai că de la calificări aici din... Ăsta este, să vă spun eu, un managementul prost din ultimii 10 ani. O echipă națională nu se face într-o lună, în două, în trei. Pe urmă, acum sperăm că nu numai la nivel de handbal, dar și la celelalte federații. Nu, în afară de fotbal, unde antrenorul lotului național nu este și antrenor la club. În momentul când antrenorul de la club este și antrenorul la lotul național, subiectivismul automat apare. Nu putem să dedo mers pe Bacău, pe scletul Bacău și am lăsat handbaliști de certe valoare care joacă afară, joacă în cupe europene, că pe ideea că ne pregătim pentru Suedia, dar stai, dar până la Suedia de viața tu este trece de final, dar și n-am trecut. Sperăm că se va regândi cu noua conducere din cadrul federației, dar să nu ne așteptăm că de pe o zi pe alta rezultatele. Noi tot care lucrăm în sport, s-a greșit în urmă cu vreo 20 de ani în handbalul la nivel de juniori. Nu poți să ai echipă națională de seniori dacă la juniori nu ai o bază solidă, n-ai un regulament, n-ai un campionat bine pus la punct și n-ai o infrastructură, nu, n-ai baze sportive, n-ai săli de sport. Așa e, nu e suficient. Te ne care nu este școală fără. Cu tristețe am remarcat, da, știți cum e? Se va vedea peste vreo 5-10 ani, să sperăm că să fie mai puțin, că s-au făcut foarte multe școli la nivel de comune. Fiindcă marile talente, să știți că de acolo provin. Acolo sunt obișnuiți copiii la țară cu munca, fiindcă în alta performanță numai prin muncă se obține. Și mai ales handbalul fiind un sport de contact, un sport foarte atletic, dacă nu muncești numai cu vise și cu fițe nu merge. Doamne profesor, ați început să spuneți ceva de fotbal, continuă. Da, știu că există un protocol de colaborare. Deci în ideea asta, deci cu Olimpia, aș vrea să ne detaliați puțin și să ne spuneți cam ce avantaj. Bun, dincolo că Sădmarul câștigă prin știu ce, clubul dumneavoastră. Și e o întrebare, dacă asta să spuneți, să răspundeți întâi și după aia, sunteți de acord cu ceea ce au făcut, știu eu, unii domni din care au fost participat la adunarea generală a AJF, a FRF, ci că aceste cluburi de drept public, cum este și al dumneavoastră, nu? Da. N-ar fi avut drept de vot la adunarea generală. Acum depinde cum nu era, aplică. Culmea că nu era LPS-ul Satul Mare, nu era pe lista aceea. Ce se întâmplă? Acum 2 ani de zile, în urmă cu 2 ani, a venit Federația acum comunicat cu hotărârea biroului că la Federația Română de Fotbal rămân afiliate doar structurile sportive de drept privat. Da. Structurile sportive de drept public, gen LPS, CSS, CSM, rămân la nivel de asociație județeană. Dar s-au trecut și atunci au venit cu un amendament cu ceva excepții, că se trezeau că n-aveau campionatul național de junior, nu că era înjumătățit, era aproape terminat. Nu poți să faci un campionat de junior numai pe cluburi private. Cluburile private sunt bune la nivel de copii, hai până la junior 3. În momentul în care intervin cheltuielile mari, competiția cum crește în vârstă, cresc și cheltuielile. Și atunci au dat niște derogări. Da, poți să participe la campionatele republicane și rămână afiliate la federație și acele structuri, cluburi, licee care au rezultate, au elevi de lot național, au fost în ultimele ediții, în primele 3-4 și noi ne-am câștigat acest drept, pe lângă noi încă câteva licee cu program sportiv din țară, că am fost în primele 3-4 în campionatul republican de junior AŞP, am avut tot timpul elevi juniori la loturile naționale și ne-am câștigat dreptul de a participa. Dar să știți că deci, și atunci poate că aici e acum dilema asta că neavând drept să fie afiliat la FRF, atunci n-ai drept nici de vot.
Da. Dar din moment ce s-a primit la fiecare structură, noi personal, Liceul Cumbrăgan Sportiv, am primit adrese de la federație în care am primit programul și am primit invitația să participăm, înseamnă că pe ceva legal. Că, da, cineva, să mă rog, pe o bază legală, o bază legală. Această invitație. Sigur, era doar așa, eu am oarecum rămas surprins. Dar, dar nu e normal să nu, să nu participăm și noi. Da, poate că Liga Națională să aibă fiecare club să nu fie o persoană, un vot. Că, vorba sigur, de Liga. Dar, dar greutatea e mai mare acolo. Da, dar să scoți din complet, complet structurile de drept public, la noi nu. Practic, trei serii de campionat ar fi fost din campionatul juniorilor, da, de junior, A și B. Apropo, revenim totuși așa, la întrebarea aceea, la întrebarea protocolul acela de colaborare. Noi ne-am gândit, mai bine zis, împreună cu domnul Silaghi de la AJF, ne știm de mult, colaborăm foarte bine, ca să venim în sprijinul echipei Fanion a județului, Olimpia Satu Mare. Să încercăm să, să mărim baza de performanță a sportului juvenil, la juniori, copii și juniori, mai ales e vorba de juniori republicani. Și am făcut o înțelegere, să-i spunem așa, o înțelegere între structura sportivă LPS și Olimpia la nivel de juniori republicani A și B. Cei mai buni de la juniorii A, de la LPS, se transferă pe perioadă determinată, cu împrumut, la Olimpia, având drept, odată fiind legitimat, să zicem, în anul competițional 2013-2014 pe Olimpia, joacă pentru Olimpia la juniorii republicani, poate să fie folosit și la echipa mare, a întâia sau la echipa a doua. Da, da. Ceilalți continuă la LPS. Noi să fim un fel de pepinieră. La junior B, invers. Noi să fim, că și noi la un moment dat trebuie să avem și rezultate. Că altfel, dacă ești foarte slab, ajungi să retrogradezi. Nu numai să promovezi. Da. Și atunci ați pierzi dreptul de a participa în campionatul republican ca liceu cu program sportiv. Deci, așteptăm să vedem ce rezultat, ce roade va da, dar și asta nu poți după un an. Măcar un, două, trei ediții de campionat și atunci vedem. E benefică și eu zic că este benefică. Lucrul cel mai benefic, știți care este, domnul Demir? Au ajuns antrenorii, care știți cum e lupta între antrenori, de acolo pornește, să înțeleg. Dacă până cu o lună, două, trei, sau la începutul campionatului, nu vreau să aud de ei de colaborare, ăștia sportivii mei. Nu da, orgoliile, așa. Ei au înțeles că totuși rezultatul e în echipă. Nu sunt fotbaliștii mei. Nici alu Păcuraru, nici alu Sabău, nici alu Cristi Popa, nici alu Lulu Dragomir. Sunt ale clubului și din moment ce comunitatea sprijină sportul școlar de performanță, nu? LPS-ul de către primărie, către inspectorat, Olimpia de către Consiliul Județean. Bravo păi, lor, până la urmă, dacă au trecut peste orgoliile personale au și trecut. Au acceptat. Și eu mă bucur că, dar știți cum, un pic am și forțat, că la început, poate că am fost prea așa, prea docil, i-am lăsat pe ei să decide și până am zis stop, că această politică, să-i spunem, în promovare, în parteneriatul dintre LPS și Olimpia, am făcut numai după returne. Pare rău că nu l-am impus. Nu l-am impus, că trebuia. Noi am vrut la începutul campionatului, dar nu s-au înțeles. Ei, acum l-am impus. Și văd că a dat roade. Probabil că românul, când e obligat, atunci e în folos și în folosul lui. Și să sperăm că va fi în... Sunt anunțat din studio că nu mai am mult timp la dispoziție. Domnule profesor, vreau să mai două întrebări. Una, nu voiam să o ratez, pentru că să vă placă, dar trebuie să-mi vorbiți și trebuie despre și baza sportivă a clubului. Ați mai fost, v-am mai întrebat, era atunci o situație încurcată, s-a descurcat ceva. Acum să vă dau veste bună. Folosi, o puteți pune la punct. Mă bucur că mi-a spus întrebarea asta acum, fiindcă acum vă pot da o veste, să zicem așa, de ultim moment și veste foarte bună. Chiar zilele trecute am primit oficial de la primăria municipiului Satu Mare o adresă prin care dânsii, în legătură cu statutul bazei, numele știe bază Dinamo. Dinamo, așa a intrat în... Baza respectivă, terenul mai bine zis, este în proprietatea statului român. S-a primit de la Ministerul Educației, Ministerul Învățământului, adresa oficială este în proprietatea statului român și este dată în administrarea clubului sportiv școlar, care este secția LPS. Am primit adresa oficială din partea primăriei, primarului domnul Coica, și urmează să facem toate demersurile ca să o întăbulăm pe
CSS Satu Mare. Întreaga suprafață, deci, că erau, deci tot și ce e acolo, ceva, stadion, sală, pistă, de sală. La Ministerul Învățământului așa și este cuprinsă în patrimoniul statului român, al Ministerului Învățământului. Sală de atletism, grupuri sociale, teren de fotbal și pistă de atletism. Cu nume și prenume. Și acel teren de basket care cu acolo... Cu nume și prenume. Deci este oficial, mă bucur că m-ați întrebat, că eu uitasem cu atâtea că le-am pe cap. Deci și începem să facem toate demersurile și să obținem bani pentru finanțare. Asta nu întreb. Să asta presupune că într-un viitor, sper că nu prea îndepărtat, să... Știți cum e? Reamenajați baza, în funcție totuși de întortocheatele legi financiare la noi. Acum, primul lucru, că orice proiect, dacă vrei să-l începi, trebuie să ai dovada, să obții finanțare. Că ești proprietar. Acum avem actul că noi atunci îl administrăm. De acum și-am primit și pe Călinești. Încă o dată că și acolo, primăria au zis că nu, este prin ordin de ministru. Este, totul este actualizat, cum se zice, puse în curat actele de la 24 ianuarie și de la... Și la Călinești ce aveți în afară de acel internat? Avem atât, baza didactică, baza teren didactică. Și clădire. Este, și teren. Da, păi este a normal, stat, în fond, tot terenul în România este statul român. Da. Dar unele sunt în administrarea primăriilor, a persoanelor fizice, a persoanelor juridice, dar baza de acolo este statul român, cum este și baza Dinamo. Domnule și profesor, primăria nu mai are nici un drept asupra terenului respectiv. Eu mă bucur că ne-ați dat o știre, uite, în premieră, o știre bună, o știre importantă, pentru că mă refer aici la pista aceea a stadionului, a terenului. Vreau să spun că în ciuda, știu eu, nu în condițiile cele mai bune acea pistă, să obținem rezultate bune la atletism, asta înseamnă că aveți tehnicieni, antrenori începuți, sunt sportivi care doresc. Acum să le faceți, știu eu, să le oferiți condiții în plus. Și încă ceva, tot ceva, bun, vă mai invit săptămâna viitoare. Tot bun. Sperăm că în 2014 se va începe reabilitarea internatului pe care noi îl administrăm, de pe Wolfenbüttel, sau cum ne spune, numărul 1, internatul din spatele, din curtea colegiului Slavici, și să demarăm proiectul de reabilitare. Sunt două proiecte, să facem un internat, că așa avem susținere și promisiuni, să facem un internat școlar sportiv. Aradul, vă spun, a făcut, sperăm că și noi îl vom face și atunci nu să mai avem probleme cu sportivii. Dacă mergeți tot așa, n-ar fi rău să primiți și hotelul sport în administrare, dar asta e altă discuție, am glumit puțin. Domnule profesor, mă iertați că v-am întrerupt, știu că am putea, îmi pare rău că n-am avem un alt format la emisiune. Vreau să vă mai întreb ceva doar, mai predați la Goldiș? Da. Mai predați? Deci, secția, Facultatea de Educație Fizică, da. Deci Facultatea de Educație Fizică, din păcate filiala Satu Mare, Educație Fizică, merge în lichidare. Din lipsă de studenți, deci anul ăsta mai avem anul 2 și 3, nu e bună, dar din cauza lipsei de studenți, multe secții din țară, da, multe facultăți s-au deschis, locale, de nivel regional, intră în desfințare. De ce v-am întrebat asta? Pentru că știu că dumneavoastră într-o vreme ați militat și chiar ați obținut și ați reușit să-i ajutați pe sportivi care terminau liceul, deci, acum, să intre la facultate, deci era un fel deci de... Deci acum avem handbaliștii care sunt studenți, bun, încă, dar nu sunt viitor. Nu... Bine, dar avem secții de științe economice. Fetele astea, sigur, nu le vom lăsa acord, să plece. Sportiv... Relații internaționale, științe economice... Spune, ce sunt... Erau mulți orientau spre sport, spre facultatea de sport, mai ales băieții, care au alte... Scrimerii am ajutat, handbaliștii, basketbalistele și ajutăm și în continuare. Deci conducerea universității este foarte deschisă pentru sport. Avem un sprijin deosebit din partea domnului prorector, director de filială, domnul Gavril Ardelean. Are înțelegere foarte bună cu actualul președinte al Senatului, care este fostul rector, Aurel Ardelean, care sunt oameni care știu ce înseamnă sportul într-o universitate și într-o societate, și mă bucur că și la nivel de conducere de primărie avem același sprijin, aceeași înțelegere, aceeași dorință de prin sport așa ne putem să fie atâta. Și în viitor. Sunt anunțat din studio că mai avem un minut și jumătate. Acel minut și jumătate vi-l ofer dumneavoastră 10 secunde să-mi lăsați mie, eu cronometrez. Eu doar, vă rog frumos, domnule profesor. Ca de fiecare dată când am avut ocazia, fac apel la părinții sădmăreni să-și dea copiii la sport. Prin sport își dezvoltă atât fizicul cât și psihicul. Știm cu toții că este boala asta a
deceniului, nu știu cum să-i spun, internetul, Facebook-ul, telefoane, să-i dați, că uitați, pe terenul de sport, nu, nici cu internetul, nici cu telefonul, dar sunt și cu mintea și cu trupul. Noi așteptăm la liceu cu program sportiv, baza sportivă încercăm să o îmbunătățim, să arate cât mai frumos, îi invităm, avem peste 2 săptămâni ziua porților deschisă sau față din presă, îi invităm să vadă liceul, să vadă unde vor învăța copiilor și noi le garantăm atât din punct de vedere al sănătății și pregătirii sportive, cât și din punct de vedere al cunoștințelor. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu, domnule profesor. Vă mulțumesc în numele meu personal, al celor care ne urmăresc. Cred că a fost o emisiune reușită și cred că ne-ați dat câteva informații, cum să spun, bune, pozitive, care vă bucura pe iubitorii sportului, pe cei care frecventează cursurile liceului cu program sportiv, nu numai pe ei, că pentru baza sportivă a clubului sportiv școlar sunt nenumărați, chiar și eu mă mai duc să alerg pe acolo. Și asta este o știre bună legată de acest aspect al bazei materiale, legată de ceea ce ne-a spus, succesele pe care le-ați înregistrat în ultima vreme. Vă dorim succes în continuare. Îmi doresc să vă mai invit într-o emisiune mai spre finalul anului școlar. Sper să vă mai avem în studiourile noastre. Domnule profesor, încă o dată mulțumesc. Stimați telespectatori, cu aceste cuvinte mi-au rămas bun de la dumneavoastră. Sper să aveți parte de o săptămână excelentă. Iar noi, sigur, ne revedem peste o săptămână. Toate cele bune!